Salut și bine ați venit la un nou episod din Paradox. Dacă data trecută vorbeam despre filme blestemate și actori ce și-au pierdut viața în urma acestor blesteme, astăzi aș dori să vă prezint câteva din teoriile ce se învârt în jurul scufundării Titanicului. Povestea Titanicului o știm cu toții, mai mult sau mai puțin, când în noaptea dintre 14 și 15 aprilie 1912, transatlanticul britanic ce călătorea pentru prima dată de la Southampton la New York sfârșește prin scufundarea lui în urma unei coliziuni violente cu un iceberg pe fundul Oceanului Atlantic. Daunele provocate în urma impactului au fost atât de grave încât nava s-a scufundat în mai puțin de 3 ore și 1513 persoane, pasageri ai navei, au murit înnecați sau de hipotermie. Despre această navă se spunea că este practic de nescufundat și totuși la prima sa călătorie a avut un destin tragic, ajungând să se scufunde chiar în mijlocul oceanului. De obicei, asemenea evenimente tragice devin știri impresionabile și au un impact mondial. După întâmplarea tragediei se vorbea chiar de un mister, iar mulți considerau varianta oficială a întâmplării mai puțin credibilă și astfel au început să vorbească despre o conspirație. Așadar, acest episod vorbește despre 4 din teoriile care au fost create pentru a explica incidentul, iar dacă varianta oficială nu este credibilă sau prea puțin, care din următoarele teorii ar putea fi cea reală? Prima din teorii vorbește despre blestemul unei mumii, iar această teorie, mai mult decât o conspirație, pare a fi mai mult o legendă. Și totuși, această legendă a fost considerată una reală pentru mult timp și se bazează pe ideea că Titanicul s-ar fi scufundat în urma acestui blestem, un blestem antic legat de această mumie și se presupunea faptul că se afla la bordul navei în timpul călătoriei. Se spunea că la începutul secolului 20 a fost descoperită mumia unei regine antice în timpul unor excavări arheologice, iar în ciuda avertismentelor primite din partea populației locale să nu se atingă de această mumie căci îi va ajunge blestemul pus asupra ei, totuși mumia a fost adusă în Anglia. După cum era de așteptat, la scurt timp de la ajungerea ei pe teritoriul britanic, blestemul deja începuse să se facă simțit, făcând numeroase victime și incidente inexplicabile, iar fiecare colecționar ce intra în posesia ei avea parte doar de întâmplări teribile. Dar nu toți credeau în aceste blesteme și un colecționar a fost responsabil pentru urcarea mumiei la bordul Titanicului, când ar fi cumpărat-o la o licitație cu un preț foarte mic, asigurându-i transportul cu nava în New York, de unde era noul colecționar. Și exact blestemul acestei mumii ar fi provocat un asemenea eveniment tragic, cu toate că această legendă, pusă sub numele de teorie, a fost foarte populară pentru o vreme, trebuie să menționăm faptul că nu a existat nicio mumie la bordul Titanicului și, cu siguranță, este vorba doar de o legendă fascinantă pusă sub semnul teoriilor conspirative și una din cele mai puțin credibile. De aceea mergem către cea de-a doua teorie care susține că Titanicul ar fi fost scufundat de un submarin. Incidentul transatlanticului este considerat unul din cele mai mari dezastre maritime pe timp de pace, iar acest incident a avut loc cu 2 ani înaintea începerii primului război mondial și totuși au existat asemenea speculații că adevăratul motiv al scufundării navei ar fi fost un submarin nemțesc. Dacă ar fi adevărat, scufundarea navei ar fi predecesoarea navei Lusitania, care într-adevăr a fost scufundată de un submarin în anul 1915 în zona coastelor irlandeze. Pentru această teorie nu există probe dovedite, dar unii nu exclud total, deoarece diversi supraviețuitori ai Titanicului menționau faptul că în noaptea incidentului au observat o ambarcațiune în vecinătatea navei ce tocmai se scufunda în ocean. În urma unui articol publicat de Franklin Ruel, se spunea că ceea ce susțineau supraviețuitorii era de fapt un submarin și alții chiar spuneau că au auzit chiar explozii.
Tot în articol se menționa că ei nu credeau sub nicio formă în varianta coliziunii cu un iceberg și exploziile se datorau acestei coliziuni cu submarinul. Nu ar fi fost un atac asupra navei, însă ciocnirea celor două se datora incompetenței echipajelor și oficialitățile ar fi ascuns această incompetență, transformând-o într-un incident și doar o coliziune simplă cu un iceberg. Ajungem astfel la cea de-a treia teorie, ce ne spune că vinovatul tragediei este J.P. Morgan și vorbește despre el ca fiind un om foarte influent, puternic și bogat al acelei epoci, iar scufundarea navei era pusă pe seama motivelor financiare. Mai clar, în anul 1910, reprezentanții principalei instituții de credit și finanțe s-ar fi întâlnit în secret pentru crearea Rezervei Federale, adică Banca Centrală a Statelor Unite. Nașterea acestui sistem de bancă federală centrală în America nu ar fi avut consensul tuturor membrilor. Practic, nu toți erau de acord cu o asemenea bancă și printre ei erau trei personaje principale care s-au opus: John Jacob Astor, Benjamin Guggenheim și Isidor Straus, și toți și-au pierdut viața în acest eveniment tragic. De aici și nașterea acestei teorii. Dar ceea ce a dat de bănuit și mai mult a fost când printre ei trebuia să se afle și Morgan, însă a anulat călătoria sa chiar în ultimul moment, iar motivul anulării acestei călătorii era că dorea să își cumpere covoare pentru colecția sa personală. Într-adevăr, este un fapt ce dă mult de bănuit. Totuși, era proprietarul companiei White Star Line, companie ce a construit chiar Titanicul. În alte cuvinte, nava Titanic era chiar proiectul său și asta i-ar fi adus o reputație foarte proastă. Dar pentru eliminarea opoziției și pentru lăcomia de mai mulți bani și mai multă putere, ai putea să o faci și pe asta desigur, pentru a termina un proiect bancar mult mai bănos și mult mai sigur. Această teorie pare puțin trasă de păr, atât timp cât ți-ai putea elimina adversarii și prin alte mijloace, nefiind neapărat nevoie să îți atragi și o reputație proastă pe deasupra. Apoi nu ai fi avut nicio garanție că opozanții mureau cu siguranță. Aceștia puteau, bineînțeles, să supraviețuiască cum au făcut-o și ceilalți pasageri, desigur. Sună mai mult ca un plan diabolic și puțin prostesc, să îți elimini adversarii împreună cu alte sute de victime, în timp ce îți creezi și o reputație foarte proastă. Însă sunt mulți cei care susțin și astăzi această teorie. Iar ultima dintre teorii sună destul de ciudat și spune că Titanicul nu s-a scufundat într-adevăr niciodată. Și uite-ne ajungi și la teoria ce vine considerată și astăzi ca cea mai plauzibilă teorie în ceea ce privește conspirația noastră. Titanicul avea o soră geamănă, mai exact nava Olympic, și ambele erau construite de White Star Line. În cartea lui Robin Garner, intitulată Titanic, nava ce nu se va scufunda niciodată, tragedia adevăratului Titanic ar fi fost doar o făcătură din partea companiei pentru a primi bani de pe urma asigurării. Aici, problema a început în anul 1911, când nava Olympic s-a ciocnit cu o navă de război și a fost considerată responsabilă pentru accident. Așadar, asigurarea nu i-a plătit daunele. Acum, White Star Line ar fi reparat nava Olympic la un preț foarte mic, după care le venise o idee, știind că Titanic trebuia să efectueze călătoria sa inaugurală și era suficient să schimbe navele. Până la urmă, ambele nave erau asemănătoare. Înscenând acest incident falsului Titanic, asigurarea era obligată să plătească în acest caz. Probabil ideea nu era de a omorî persoane, pentru că pe planul navigării, nava Carpathia ar fi trebuit să fie la distanță mică în spatele Titanicului în momentul coliziunii cu icebergul, în modul de a salva pasagerii în cel mai scurt timp posibil. Însă și aici avem o problemă, căci a fost efectuată o eroare de calcul și Carpathia se afla la o distanță foarte mare în urma Titanicului și nici nu au interpretat corect semnalele de prim ajutor, iar rezultatul este chiar tragedia pe care o cunoaștem cu toții. Dar și aici există contradicții în baza probelor. Când s-au extras bucăți din Titanic de pe fundul oceanului, aceste bucăți aveau inscripționate numărul de serie 401, iar numărul de serie al Olimpicului era 400, dar și
și aici putem spune că și obiectele din interiorul său au fost înlocuite înaintea călătoriei. Din toate teoriile prezentate până acum, aceasta este cea care a fost dezbătută cel mai mult. Alte probe nu mai există să poată confirma sau nu, dar încă există persoane ce caută în continuare adevăratul motiv al scufundării Titanicului, mai ales când până și supraviețuitorii neagă versiunea oficială a coliziunii cu un iceberg. În orice caz, această tragedie a Titanicului, dacă nu crezi în mass media și în varianta oficialităților, deoarece prea puțin mai cred în ziua de astăzi în ce ne este prezentat la prima vedere, scufundarea Titanicului încă rămâne un mister. Chiar dacă ar fi să dăm crezare variantei oficiale, încă sunt întrebări fără răspunsuri. Cum era posibilă coliziunea cu un iceberg? Care erau șansele? Dar cum era posibil să nu fie suficiente bărci de salvare la bordul său? Sau nimeni nu a fost în gradul de a observa în timp pericolul pentru a evita tragedia? Toate sunt întrebări fără răspunsuri raționale. Sunt de acord că putem găsi tot felul de motive pentru explicarea întrebărilor de mai înainte, însă doar dacă treci simplu cu vederea. Acestea au fost teoriile ce ne sunt prezentate în legătură cu scufundarea Titanicului. Eu aștept opinia ta despre aceste teorii în comentarii. Care crezi tu că poate fi cea mai reală? Care din teorii ți se pare cea mai credibilă? Sau poate crezi în varianta oficială? Dacă ți-a plăcut acest episod, lasă-mi un like, dar poți da și un share. Ne vedem la următorul episod din Paradox. La revedere!